În acest videoclip vom prezenta punctul de vedere al unor nobili și episcopi de pe la anul 1450, cu privire la limba folosită pe teritoriul actualei Românii. Castilia Manea Gârgin de la Institutul de Științe Sociale Ivo Pilar, Zagreb, Croația, spunea într-un articol că în jurul anului 1473 în lucrarea de Bellis Gotorum, episcopul croat Nicola Modrușchi a scris despre teritoriul și originea latină a românilor. În a doua jumătate a secolului XV, umaniștii au început să scrie despre originea, limba și istoria românilor în contextul interesului în creștere față de aceștia, datorită luptei lor împotriva expansiunii otomane. Prin urmare, De Bellis Gotorum începe cu o prezentare a spațiului deținut de români, numiți Valahii, pe care Modrușchi îi cunoștea bine. Folosind toponimele și hidronimele antice la modă atunci, episcopul a descris teritoriul românilor ca fiind partea inferioară a Daciei Ripensis, Dacia de-a lungul malurilor Dunării, știind de asemenea că Transilvania, care era deținută de maghiari la acea vreme, a fost cândva o parte a Daciei. Autorul a avut în vedere în mod evident ambele principate românești, țara românească și Moldova, deoarece a plasat Dunărea de Jos, Nipru și litoralul Mării Negre ca și granițe ale zonei românești. Nicola Modrușchi a fost printre primii umaniști care au scris despre limba și originile latine ale românilor în a doua jumătate a secolului XV, împreună cu mai mulți autori italieni. Potrivit unor istorici, episcopul, la fel ca marea majoritate a umaniștilor de mai târziu, care au menționat latinitatea românilor în lucrările lor, a fost influențat de lucrarea Cosmografia, scrisă de Aeneas Silvio Piccolomini, devenit mai târziu Papa Pius al II-lea între 1458 și 1464. Se crede că Modrușchi a preluat probabil din manuscrisul lui Pius al II-lea legenda lui Flaccus, un general roman care a fost trimis în Dacia împreună cu coloniștii romani pentru a impune puterea asupra dacilor necuceriți, după ce armata romană îi învinsese deja. Pământul se numea atunci Flacia, iar locuitorii Flacii. Alți istorici au crezut că Pius al II-lea a preluat teza despre Flaccus de la Modrușchi și că episcopul a aflat despre ea de la maghiari. Mai mult, numele Flacia, Flacii pentru țara românească și locuitorii săi, au fost folosite de diversi autori occidentali chiar înainte de mijlocul secolului XV. Ransano, 1428-1429, un fost călugăr, episcop, istoric, umanist și cărturar dominican italian, acceptă teoria etimologică a lui Pius al II-lea, dar îl prezintă pe Flaccus ca pe o căpetenie din vremea lui Constantin cel Mare, iar pe români ca descendenți ai coloniștilor romani trimiși de Constantin în Dacia. Teoria colonizării constantiniene mijlocește lui Ransano cheia de înțelegere pentru descendența corviniană a huniazilor. Faptul că în timpul domniei lui Matei Corvin, originea română a românilor era cunoscută la curtea regelui, este dovedită de o scriere, rămasă până de curând inedită, a dominicanului Petrus Ransanus, care a avut de îndeplinit mai multe misiuni diplomatice la curtea regelui Matei Corvin. Acest umanist este autorul unei lucrări istorice intitulate Annales Omnium Temporum, din care au fost publicate cărțile 43 și 44 sub titlul Epitome Rerum Hungaricarum. Primul ei editor, Ioan Sambucus, umanist maghiar, a eliminat din acest fragment tocmai pasajul referitor la originea romană a românilor. Este vorba de capitolul intitulat Ioannis Blanci, unde la început se spune
Oriundus is fuita regione quam appellant Valachiam, quae parte quadam decursus Danubii a Pannonis disterminatur. Daciam, eam nominavit antiquitas, coeterum eius portio, quae Danubii alveo propinqua est, a non nullis ripensis Dacia dicitur. Quod igitur vetustissimi terrarum, descriptores Dacos nominavere eos odie Valaccos, nos vocitamus. Dicitur autem Wallachia, corrupte a vulgo pronunciato vocabulo. În traducere ar fi: despre descendența și virtutea lui Ioan Blanc. Era originar din regiunea pe care ei o numesc Țara Românească, care este despărțită de Panonia printr-o anumită parte a cursului Dunării. Antichitatea o numea Dacia, dar porțiunea Dinia, care este aproape de canalul Dunării, este numită de unii Ripensis Dacia. De aceea, pe cei pe care cei mai vechi locuitori ai pământului i-au numit daci, astăzi îi numim valahi, dar se numește Țara Românească, cuvântul rezultat prin transformări din pronunția comună, căci Flacia s-a chemat pentru prima dată de romanul Publius Flaccus, care a condus acolo colonii, dar pe măsură ce trecea timpul, când vecinii care nu știau să vorbească limba română au venit acolo, au pronunțat Țara Românească în loc de Flacia. Atunci s-a impus poporul, astfel chiar și printre urmașii romani, numele modificat al regiunii a rămas până azi. Continuăm cu alți doi umaniști ai vremii, evidențiați de istoricul Ioan Aurel Pop într-un articol intitulat Ce credeau străinii de demult despre latinitatea românilor, articol în care autorul spune: străinii trecuți pe la noi în Evul Mediu erau surprinși de latinitatea noastră, de supraviețuirea Romei la Dunăre și la Carpați. Un autor născut în secolul XIV, umanistul florentin Poggio Bracciolini, 1380-1459, afirma că limba latină era răspândită pe vremea sa printre români și era vorbită de aceștia, subliniind faptul că la Sarmații de sus, din nord, este o colonie rămasă, după cum se spune, de la Traian, care și acum, în atâta barbarie, păstrează limba latină de la italieni, care au ajuns acolo. Ei spun oculum, digitum, manum, panem și multe altele, din care rezultă că toți coloniștii lăsați acolo coboară din latini și că aceea colonie vorbește limba latină. Bracciolini, după cum spune istoricul Ioan Aurel Pop, este probabil primul umanist care vorbește despre originea latină a coloniei romane lăsate departe, în nord, de împăratul Traian, în lucrarea Historia Tripartita Disceptativa Convivalis, scrisă în 1451 și care cuprinde referințe importante despre români. Autorul continuă spunând: cunoscutul umanist Biondo Flavio, 1392-1463, secretar apostolic, enumerând popoarele care ar putea lupta alături de occidentali contra turcilor, îi pomenește pe românii născuți din sânge roman. La final constatăm că în veacurile 14 și 15 spațiul țărilor române iese din anonimatul internațional în care s-a aflat în veacurile din urmă, făcând obiectul marilor curente ale realităților politice europene. Ca urmare a acestei schimbări de poziție, contactele externe se intensifică. Țările române intră în conștiința europeană, integrându-se prin ceea ce aveau distinctiv, locuitorii ei români de origine romană, dovedită în primul rând prin latinitatea limbii.